Salutare tuturor! Dacă și ție nu-ți plac fulgii de ovăz, această rețetă e pentru tine. Avem nevoie de un ou, 5 linguri fulgi de ovăz, o lingură cacao, o linguriță zahăr sau orice înlocuitor pentru a îndulci și jumătate linguriță praf de copt. De ce am spus că această rețetă e pentru tine? Deoarece nu se simt fulgii de ovăz în această clătită. După ce am amestecat un pic, adăugăm un praf de sare și 7 linguri cu lapte. Și amestecăm iarăși totul bine să nu fie cocoloase. În tigaia încălzită am pus puțină margarină, puteți unge doar cu ulei sau puțin unt, la alegere. Când s-a topit, am turnat și compoziția aia din fulgi de ovăz. Acoperim cu un capac și la foc încet pentru 5-7 minute. Ne orientăm să nu mai fie lichid. Și de fapt, când e gata clătita aceasta, se începe a desprinde așa de pe margine. Cât încă este caldă, o ungem cu iaurt grecesc. Deasupra punem fructele pe care le avem. Eu am avut afine, am îndulcit cu un pic de miere de albine și ăsta e rezultatul final. Nu-mi rămâne decât să vă doresc poftă bună, mulțumesc că îmi sunteți alături, pe curând, până la noi rețete!